Acum, copii și frați, stați puțin și lumânați, lângă voi vă lăturați și cuvântul mi-ascultați. S-a sculat Maian, Spăgică Traian, și-a încălecat pe un cal învățat, cu nume de graur, cu șaua de aur. Și mai departe, în câmp alergat și trist, picii de grâu apucat și în panele a plecat și acasă la nevastă a alergat. Papii mei, pa nevastă, grâul nostru e de coasă. Ai bărbate blăstămate și nu vă dați seama de toate. A venit moartea într-o noapte și se le lasă pe toate. La urechi clopoțăi și la boale zurgălăi, cea mai roasă, băi! E urrat, vă mai urra, să vă-i dragă acora. Dar nu suntem ce te-i sporea, dar suntem de la știuca mucă, o se face o valiga de drugă. Păzesc 12 cu măciuca. Am apropiat să deau și eu fermătură, dar când mi-au piesnit-o de smiscătură, mi-au zburat din ce din gură. M-am jurat pe viața mea că vă mănile aceasta nu vă mai mânca. La ureche clopoței și la foane strângerei, ia mai îndemnați plăcăi. Eu vin dintr-o grădină răsănit de-o gospodină. Eu vin dintr-o groapă răsănit de-o babă școapă. Eu vin dintr-un burn răsănit de gospodor. Și eu vin dintre masă, trebuie capă să le toate. Naru, de la mulți ani. mulțumim frumos! Păi da bun, dar ia și lasă